Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna mai. Îmi cer iertare că ajung atât de târziu cu aceste etalări, însă dintr-o greșeală umană am rămas fără etalările pe care le înregistrasem deja. N-am putut să le recuperez, a trebuit să mă apuc din nou de ele, însă, na, asta e, ce să facem, așa e viața câteodată. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț. Începând cu luna iunie, voi renunța la anumite etalări. Vom face doar 2 etalări pe lună. Nu m-am hotărât încă cu care voi rămâne și pe care le voi elimina. Nu m-am hotărât încă ce stil de etalare voi adopta. Probabil mă voi întoarce la crucea celtică, cum făceam acum ani de zile. Încă nu sunt hotărâtă, vom vedea. Dacă dezamăgesc, îmi pare rău. Dacă vreți să părăsiți acest canal din această cauză, sunteți liberi să o faceți. Vă mulțumesc că ați rămas alături de mine atât de mult timp. Cei care vreți să rămâneți, bineînțeles, sunteți bineveniți. Vom găsi întotdeauna modalitatea să dăm informații, însă va fi într-o altă manieră. Hai să vedem. Începem. Mesaje bonus pentru cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Vărsător. Bun. Primul mesaj, uite-l că stă să cadă. Avem călătorie pentru unii dintre voi. Călătoria poate fi de toate felurile. O călătorie fizică, călătorie spirituală, călătorie mentală, interioară, nu contează. Invidie, wow! Și verbul creator. La capătul cărților avem aparențe false foarte tare. N-a ieșit nici invidia și nici aparențele false la nicio altă zodie. Sunteți singuri. Acum, pentru unii dintre voi, în cazul în care vreți să faceți o călătorie cu adevărat, nu știu, uite, vine acum, nu știu, vine căldura. Poate vreți să plecați câteva zile sau o săptămână undeva într-un loc mai exotic, să zicem așa, și aveți persoane care vă invidiază. Și e ca și cum aici ți se spune, nu mai zi la toată lumea, nu mai zici la toată lumea, mai ales dacă tu știi, așa intuiești cam cine sunt persoanele invidioase, ochioase, îmi place mie să zic așa, pe tine, da? Ține pentru tine. Păstrează niște aparențe, ca și cum, da, poate tu îți permiți să pleci într-o călătorie exotică, însă fă-te că te-ai chinuit rău de tot să strângi banii ăia și ca și cum nu da loc gurilor rele să vorbească cu răutate sau cu invidie despre ea, uite-l și pe ăsta s-a ajuns, chestii de genul care o fac anumite persoane, da? Pe care le fac anumite persoane. Asta pe o parte, pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, într-un fel sau altul, vi se spune, dacă voi sunteți cei care aveți un soi de, nu știu dacă e invidie neapărat, un soi de, hai să zicem, ranchiun așa, cumva pe cineva, mă, îmi cade rău cineva, nu suport persoana asta sau nu știu, e un soi de ceva acolo obscur, într-un fel sau altul, față de altcineva, ți se spune, dacă tot îți cade greu la stomac persoana aia, nu te mai preface că ești prietenul acelei persoane. Ca și cum, nu știu, cu ce te încălzește să păstrezi aparențe. Nu știu dacă tu ai interese într-un fel sau altul față de această persoană, însă aici e vorba de a transforma într-un fel sau altul, da? Cu verbul creator, ce înseamnă? Din noi, cuvintele pe care le spunem pot construi sau pot distruge. Dacă tu pe la spate acestei persoane, hai să spunem așa, o înjuri și o critici și habar n-am, nu știu, tot felul de vorbești urât despre această persoană, cu motiv sau fără motiv, nu are importanță, că na, avem, fiecare dintre noi suntem diferiți, da? E ca și cum
tot ceea ce scoți pe gură, întotdeauna vorbele au o greutate. Întotdeauna putem să întâlnim și noi în călătoria asta, da? Că am început cu călătorie. În călătoria vieții noastre putem să întâlnim sau să atragem către noi același soi de critici și de, nu știu, invidie, de exemplu, dacă e invidie cu adevărat, din partea altora. Ca și cum ar trebui, într-un fel sau altul, să observi dacă ceea ce spui despre cineva este constructiv sau destructiv, pentru că se poate, nu că se poate întoarce împotriva ta, ci tu poți de-a lungul vieții să întâlnești persoane care să se comporte la fel ca tine, în umbră, la lumină, în fața ta sunt ni și pe partea cealaltă, mamă, ce te mai sapă, da. Dacă ești înconjurat de astfel de persoane, gândește-te că poate ce se întâmplă sunt niște consecințe. Dacă tu ai persoane care te invidiază sau te vorbesc urât pe la spate și așa mai departe, poate sunt consecințele unor comportamente de ale tale din trecut, care poate n-au legătură cu persoana respectivă care te invidiază acum, în momentul ăsta al vieții tale, însă poate în trecut aveai tu acest gen de comportament și acum e ca și cum viața te-a adus în acest punct în care să ai parte și tu de așa ceva, ca să ce? Ca să începi să fii mai constructiv cu vorbele tale. Da. Cam asta ar putea să fie. Nu pot să spun altceva. Interesant. Hai să vedem. Mai departe, alte mesaje pentru vărsători. Șapte de bâte. Mesajul este următorul. Acest set de cărți, cum este cu o conotație de magie, avem vrăjitoare aici, sau mă rog, persoane care au pălări din alea de vrăjitoare. Și mesajul este următorul. Vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Aici e ca și cum. Nu poți trage la răspundere comportamentele altor persoane decât dacă sunt la fel ca tine sau dacă se comportă la fel ca tine. Având aici mesajul invidiei, având aici mesajul falselor aparențe, tu nu poți să tragi la răspundere o persoană corectă, care se comportă ok, să spunem așa, ca și cum n-ai niciun drept să tragi la răspundere o persoană corectă. Tragi la răspundere o persoană care se comportă în aceeași manieră ca tine. Pentru că aici vorbim despre false aparențe și despre invidie. Da? Mâncătorie cumva. Dacă ai un grup de persoane care se mănâncă între ele sau vă mâncați între voi aici, nu aveți încredere unul în celălalt, e un grup de persoane, hai să spunem, false, sau prietenia între voi este una falsă, bazată pe bârfă, pe, nu știu, tot felul de lucruri de-astea care nu sunt sănătoase în viața de zi cu zi, doar acolo puteți să vă trageți la răspundere și să vă scoateți la tablă unul pe altul. Însă, când dai în această viață peste persoane corecte, n-ai niciun drept să le judeci. Cam asta este ceea ce simt să spun aici. În această imagine avem 6 persoane care arată cu degetul către una singură. Dacă tu ești cel care ești bârfit, ești invidiat și tu ești curat și doar... Însă aici, din nou, rămân la același mesaj pe care l-am spus mai devreme. Poate viața te-a adus în acest moment al vieții tale ca tu să vezi că ai avut nu neapărat intenții rele, atenție, pentru că aici nu vorbim despre faptul că ai făcut-o, că ai vrut neapărat să faci sau să fii ochios, invidios, bârfitor și așa mai departe. Nu știu, uite, așa s-a întâmplat în trecut, atât ai știut să faci și cam asta e și viața te-a adus în momentul ăsta.
al vieții tale în care ești înconjurat de persoane care acum te acuză pe tine, da? Te acuză pe tine de anumite lucruri. Dacă te simți cu musca pe căciulă, e ca și cum acceptă, dar repară. De acum înainte, schimbă-ți modul în care conversezi, schimbă-ți modul în care cu cine te asociezi, cu cine intri în prietenii. Aici este foarte subtil, îmi vine să spun, dar profund în același timp. Sunt profunde mesajele. Cu cine te asociezi tu, asociezi, cu cine, ce grupuri de persoane, cu cine te-ai asociat până acum și cu cine, cum vrei să fie viața ta de acum înainte. Pentru că aici cumva 7 de bâte, cartea limitărilor sau a limitelor sau a nuului, e ca și cum spune nu, de acum înainte spune nu persoanelor invidioase, false, bârfitoare, nu mai intra în grupuri de genul ăsta când ai văzut, da? Pentru că tu ai făcut o călătorie în această viață, adică ai trecut prin viață, n-ai stat așa ca rața prin apă și te-a dus viața unde o fi, nu. Ai avut experiențe în această viață. Dacă tu acum conștientizezi și zici, ok, eu vreau alte grupuri de persoane, eu vreau altceva în viața mea, alt gen de prieteni și așa mai departe, și aici tu pui o limită celor cu care te-ai asociat până acum, în bârfe și așa mai departe, de acum înainte poți construi altă călătorie, da, poți lua o altă călătorie, un alt drum în această viață, în această călătorie numită viață, da. 9 de bâte, interesant, 7 de bâte, 9 de bâte. Va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă. Acum, unii dintre voi probabil că aveți dușmani, dar nu știu dacă e vorba despre dușmani din aia așa, ci e vorba despre acel, sau cel puțin o singură persoană dintr-un grup de prieteni pe care îi aveți, care ori ea vă scoate la tablă, ori vă trage la răspundere cu anumite responsabilități, ori este falsă persoana asta, ori e invidioasă pe viața pe care tu o ai, poate să fie și asta. Și va încerca într-un fel sau altul, de ce nu? Aici cu invidia și cu aparențele false se poate întâmpla orice. Poate să inventeze, atenție, avem vorbitul aici, poate să inventeze ceva despre tine și ca și cum aruncă cu piatra și ascunde mâna, da? Aparențe false, se ascunde, ca și cum nu, eu n-am zis așa ceva, eu n-am făcut așa ceva. Și aici e vorba despre pune o limită acelei persoane, taie macaroana, poate, de ce nu, scoate-o din viața ta, pentru că aici ca și cum încearcă din prostie să te înfunde, sau din bârfă, sau pur și simplu din neglijență, sau din ce-o-fi, să-ți facă, între ghilimele, un soi de rău, de deranjament, da? Și e ca și cum se spune, dacă tu îi pui o limită fermă acestei persoane și de ce nu scoate-o din viața ta, n-ai ce să cauți în jurul acestor gen de persoane, ți se spune să stai liniștit cumva că va fi nevoie de mult mai mult ca să-ți facă un rău cu adevărat. Da. Aici avem o persoană care stă în genunchi, are o lumânare aprinsă în mână, pe masă are mult mai multe lumânări care au ars, unele mai mult, unele mai puțin, și pe braț și pe mână e plină de plasturi, ca și cum s-a opărit cu acea ceară. E ca și cum în această călătorie a vieții tale tu te-ai fript de multe ori. Până unde vrei să te mai frigi? Ok, poate e nevoie de mult mai multe cicatrici ca să înveți odată o lecție, însă ar trebui să vezi atât comportamentul tău, dacă cu bună știință stai în acest cerc de gen de oameni, să zicem așa, dar și dacă, pentru că o faci
nu știu, așa, conștient, stai, te înconjori de persoane de genul ăsta care știi că oricum nu-ți fac bine, pentru că tu te simți puternic și zici, nu mă iau eu după ăștia, că știu că nu le poate capul decât la, că sunt proști sau ce știu, habar nu contează ce spui. Ideea este că da, într-adevăr, va fi mult mai mult nevoie, de mult mai mult, va fi nevoie de mult mai mult ca să te îngenuncheze, da? Că avem aici persoana în genunchi. Însă, până unde vrei să te frigi? Care e limita ta? Pentru că atunci când suntem, eu din experiența mea de viață cu 47 de ani care am întâlnit și o grămadă de persoane și am avut o grămadă de experiențe care m-au dus și pe mine în același punct și eu am vărsătorul accentuat pe harta mea natală, în care m-am fript de atâtea ori până când m-am săturat și într-o zi am zis gata. Da. Cam asta e ceea ce simt eu aici. Este un alt gen de călătorie pe care trebuie să o faci. Ieșind din cercuri de genul ăsta, pentru că te trag în jos. Aceste persoane cu această energie, nu neapărat că este energie rea pentru că ei vor să fie răi. Nu, pur și simplu e o energie nesănătoasă într-o persoană care nu a lucrat absolut deloc cu ea însăși și ți-o lipește sau te lipește, se lipește și de tine energia aia, da? Acum alegerea e a ta, bineînțeles. Avem asul de spade, poftim. Uită-te la tine, ești plin de idei sclipitoare, adică îți poate capul, potențial mental ai foarte bine, tu vezi lucrurile, tu știi foarte bine despre cine vorbesc aici, tu știi foarte bine care este realitatea, tu știi foarte bine care e soluția, da? Ca să ieși din acest cerc. Tu știi toate lucrurile astea, ține doar de tine, să tai sau să nu tai legăturile cu persoana asta. Decizia, iată. Avem nebunul, un nou început, deci o nouă călătorie aici, la vărsătorie despre asta. În a ieși din, mie vine să spun din anturaje greșite, ca să nu rămânem doar la, vezi Doamne că ești înconjurat de bârfitori, invidioși și falși. Nu, anturaje greșite. Greșit pentru fiecare dintre noi înseamnă diferit. Acum, tu știi. E doar o chestiune de decizie. Nebunul vine cu următorul mesaj. Riscă, pentru că fiecare dimineață este un nou început. Aici, ca și cum se spune, încearcă să ai curajul, pentru că nebunul are curaj, încearcă să ai curajul să tai legăturile cu aceste persoane ca să vezi tu cum te simți. Ca să vezi tu de ce nu ar putea să fie că se iluminează drumul tău în această viață. Ai șansa să-ți oferi cumva o altă oportunitate în a-ți trăi viața altfel. Să nu mai fi înconjurat de acest gen de anturaje negative, greșite, nu știu cum să zic. Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce mesaje au pentru voi? Izolare, copii și atracție. Fă un efort la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, avem o problemă aici cu copiii. Nu că sunt probleme cu copiii, Doamne ferește, nu. Problema este că ori vă agățați de scuza, copiii, mereu copii. Ori n-avem copii și vrem copii, sau eu vreau copii și celălalt nu vrea, sau nu știu, scuza în relație, scuza în ce sens, vrăjbii, da? Tensiunea din relație are legătură cu subiectul copii. Ori că nu-i avem și vrem să-i avem, sau vreau să-i avem și celălalt nu vrea, ori îi avem și vai, celălalt se enervează sau tu te enervezi că toată ziua copiii țipă, nu știu, fac lucruri de copii și ești stresat și nu mai ai timp pentru relația ta și așa mai departe.
S-a pierdut și, nu știu, conexiunea între tine și partener, poate dormiți în camere separate, că ești obligat, sunt copiii prea mici, ești obligat, între ghilimele, să dormi cu copiii și celălalt doarme singur. Habar n-am, chestii de genul ăsta. Aici e vorba despre, ei, ia, stați așa, lăsați odată scuzele, vai copiii, eu personal cunosc, nu sunt vărsători cei despre care vorbesc, însă cunosc personal scuza copiilor de a nu dormi împreună. Cunosc 2 cazuri, nu unul. Evită să facă această diferență între cuplu și părinți. Da? Și aici avem o problemă. Aici avem mesajul: fă un efort. Faceți un efort, că vorbim despre relații, da? Despre cupluri. Faceți un efort. Este o altă etapă din viața voastră, bineînțeles, când apar copiii, viața noastră de cuplu se dă un pic peste cap. Însă în ziua de astăzi putem să conștientizăm că nu mai trebuie să făcute lucrurile ca în trecut, cum făceau părinții noștri, că dormeam cu mama până la 10 ani. Da? În secolul în care trăim acum putem să pregătim să aibă copilul camera lui, să îl învățăm să doarmă singur și așa mai departe, și noi să avem și noi viața noastră de cuplu. Faceți un efort să conștientizați că sunteți într-o etapă complicată cu copiii, însă trebuie neapărat să vă regăsiți voi doi ca parteneri și să nu mai trăiți separați. În momentul în care unul doarme într-o cameră, unul doarme într-o cameră, atracția, conexiunea, tot ce ține un cuplu închegat se rupe. Asta vreți? Nu am alte amănunte aici, însă vi se spune să faceți un efort, pentru că este o altă etapă din viața voastră, fiind părinți. Este cumva greșit să stăm să punem scuza că nu vrea copilul să doarmă singur, e ce să-ți povestesc, nu vrea, îl înveți, învață-te tu întâi cum să faci lucrul ăsta, învață tu și apoi învață-ți copilul. Da? Atenție, nu da vina doar pe partener, pentru că unii dintre voi puteți să ieși cu 7 răsat de băte, să-l scoateți pe celălalt la tablă și voi să vă puneți în defensivă și să ziceți: a, nu, păi din cauza ta, eu sunt obligată să dorm cu copilul, bla bla bla. Și după aia ne mirăm de ce există relații în care unul sau celălalt își găsește un amant în exterior sau o amantă. Da, cam asta e, nu pot să zic mai mult de atât. Dacă problema este că nu avem copii și eu vreau copii, tu n-ai copii, acum, na. În loc să vă deconectați de partenerul de viață, stați de vorbă, vedeți cum faceți, să ajungeți, da? Pentru că aici avem verbul creator, avem asul de spade, soluții se pot găsi, soluții se pot găsi, important e să vă doriți. Avem atracție, atracția ce înseamnă dorință, să vă doriți să rezolvați această divergență care poate exista între voi. Nu are rost să stați aici să vă ascundeți în spatele aparențelor sau a măștilor și să ziceți: na, asta e, nu vrea copii, dar na, e băiat bun cumva, sau mă rog, fată bună, da? Ca să ne înțelegem. Încercați să rezolvați lucrurile astea între voi, nu le lăsați, pentru că în timp vor apăsa din ce în ce mai tare. Rănile vor fi probabil mult mai usturătoare. Așadar, luați-o din timp, îmi vine să spun. Dacă sunteți singuri, acum nu știu dacă voi vă simțiți atrași sau, mă rog, există între voi și altcineva o atracție nebunească între tine și o altă persoană care acum ori are familie și copii, ori este divorțată sau separată și are copii. Nu e vorba că este sau nu o problemă, ideea este
Care e soluția la acest mister? Gândește-te dacă este sau nu ceea ce îți dorești această persoană pentru tine. Gândește-te dacă nu e decât hai să zicem aici cu nebunul, să nu fie cumva doar un impuls așa, să zici, nu știu, da, domne, mă las dus de val că dacă îmi place persoana asta, nu contează că e măritată, însurat, are copii, n-are copii, nu știu, e cumva această imagine de greșit, între ghilimele, cu invidia și cu falsele aparențe, pentru că e stresant, e foarte stresant în cazul în care dacă celălalt e căsătorit ca persoană, mă rog, dacă e căsătorită persoana cealaltă, ca și cum ți se spune, îndepărtează-te un pic și privește cumva realitatea și vezi dacă, într-adevăr, persoana asta merită să îți pierzi timpul, să riști, nu știu, să-ți riști imaginea, îmi vine să zic. Nu știu de ce mi este cuvântul imagine pentru unii dintre voi. Da, eu înțeleg că există atracție între voi, însă tu trebuie să faci niște eforturi să te îndepărtezi un pic de poveste, da? Ca să vezi dacă este într-adevăr ceea ce îți dorești sau este doar cumva o iluzie cu nebunul, da? Nebunul poate face iluzie și aici cumva doar așa am impresia că mă simt extraordinar de, nu știu, bine în preajma acestei persoane. Însă dacă ar fi să privești în exterior, probabil că nu te mândrești cu imaginea sau nu te simți bine în pielea ta, poate. Gândește-te, îndepărtează-te un pic și privește din exterior toată povestea asta. Hai să vedem alte mesaje. Bătrâna a ieșit și la Capricorn, nu știu dacă aveți de-a face cu un Capricorn sau dacă voi aveți planete în Capricorn, a ieșit o femeie tristă aici, mai în vârstă. Avem leul, forță și succes și avem lupul, liniște sau așa pâș-pâș cum merge lupul, foarte în liniște și inteligență sau istețime dacă vreți. Avem și acest animal care niciodată nu mi-aduc aminte cum îl cheamă. Da. Avem acceptare și excentricitate. Excentricitatea este tipică vărsătorului. Vărsătorul nu neapărat că este excentric, dar este foarte diferit, da, de restul oamenilor. Îi place sau se regăsește în energie de ciudățenie, de excentricitate, nu ciudățenie de ciudat, nu neapărat, da? Acceptă-te, îmi vine să spun, așa cum ești. Vărsătorul probabil că este una dintre zodiile cele mai autentice, într-un fel sau altul. Bineînțeles, un vărsător muncit, sau mă rog, care a muncit cu el însuși, este foarte extrem de autentic și de original și de zăpăcit și dar e pur cumva, pentru că există foarte multă sinceritate în zodia Vărsătorului. Cu toate că este foarte judecată zodia Vărsătorului, nu toți vărsătorii sunt la fel, ca să ne înțelegem, da? Însă aici e vorba despre acceptați aceste nebunii, excentricități, nu știu, zăpăcelii, ciudățenii pe care le ai în tine. Ți se spune să nu cazi într-un fel sau altul, în niciun fel de butoi cu melancolie aici, că avem tristețe, avem o femeie tristă. Nu neapărat că e vorba despre faptul că tu trebuie să fii neapărat femeie. Aici, când vorbim despre femeie, vorbim despre partea feminină din noi, din fiecare dintre noi, și bărbații au o latură feminină în ei înșiși. Și în momentul în care ne simțim triști
sau, nu știu, nu ne simțim bine cu noi într-o anumită perioadă de viață, are legătură cu energia feminină din noi înșine. Așadar, nu are sens să te simți trist sau ciudat din cauza faptului că tu ești mai special, să zicem așa, indiferent de ciudățenile care te atrag în viața asta, indiferent de faptul că vrei sau nu copii, indiferent de faptul că ai anturaje greșite sau cu care te-ai fript și așa mai departe, indiferent că păstrezi niște aparențe sau nu. Adică aici toată combinația asta de tot ce am spus până acum are legătură cu faptul că ca și cum te caracterizează și te-a format cumva ca persoană toată această călătorie pe care ai făcut-o, nu mai ver spun cartea, călătorie pe care ai avut-o în această viață, nu contează câți ani ai, toate experiențele pe care le-ai avut de-a lungul vieții, nu trebuie să lași să te copleșească sau să îți pună o etichetă cumva, ca tu să fii obligat să păstrezi niște aparențe, ci ia-le ca pe o putere. Avem leul aici, da? O putere. Putere și care poate probabil te-a dus la un anumit, nu știu dacă neapărat succes, ci ai răzbit bine prin viață, ai crescut bine, puternic, foarte inteligent, foarte într-un fel sau altul șiret, dacă vrei, dar pe pozitiv. Știi când să faci lucrurile, cum să faci lucrurile. Ești extrem de inteligent. Nu te lăsa influențat sau tras în jos de alte etichete, da? Acceptă-te cumva așa cum ești. Dacă tu vrei să stai în anturaje bârfitoare, e alegerea ta, asumă-ți. Dacă vrei să-ți schimbi anturajele, fă-o, ai puterea să rezolvi această problemă. Dacă vrei copii sau dacă nu vrei copii, spune, fii autentic și spune, nu mă regăsesc în ideea de a fi părinte, punct. Da? Te iubesc, mă atragi, vreau să fiu cu tine, însă nu-mi pune în cărcă copiii. Habar n-am ce exemple să mai dau de aici, ce aș putea să mai spun. Ai copii și dai vina pe copii că trebuie să dormi cu ei, că nu știu ce, bine, dai vina pe copii. Scuza este copii, nu pot să dorm cu tine pentru că plânge la mică toată noaptea. Tu unde ești? Pentru că aici avem tristețe. Da? Ce din ceea ce tu trăiești sau din ceea ce tu ai auzit aici în această etalare te face să te tragă în jos. Mie vine să spun, oricum vărsătorul are puterea să trăiască în viitor cumva. Nu să trăiască, să aducă informații din univers, da? Tu ai niște conexiuni neuronale extraordinare care, informațiile pe care tu le aduci în jurul tău sunt așa neînțelese. Lumea nu înțelege un vărsător. Când vărsătorul vorbește așa abstract într-un fel sau altul, unii dintre vărsători, bineînțeles, ei știu despre ce vorbesc. Însă noi, restul mortalilor, nu suntem pregătiți să înțelegem ce vrea vărsătorul ăla să spună, pentru că încă nu este palpabil în realitate ceea ce el aduce ca informație. Și atunci e posibil ca aici cu bătrâna asta, cu femeia asta tristă, simt să transmit un alt mesaj care vine așa în felul următor mesajul. Dacă tu ești sau ar trebui să știi sau să consideri că ești o persoană puternică care a ajuns undeva în această viață, nu neapărat că ești cu toți porci în baltă, cum se zice, însă nu ești un fiștecine. Dacă tu crezi că ești o persoană inteligentă și
care știe când și cum să facă lucrurile și să profite momentul oportun ca să se urce în trenul vieții ei. Mesajul vine cu bătrâna asta: încearcă să-ți imaginezi că ai 80 de ani și gândește-te această călătorie a vieții tale dacă îți va aduce tristețe sau îți va aduce mândrie. Avem leul aici. Mândrie, orgoliu. Nu știu dacă are sens acest ultim mesaj pe care l-am spus, însă am simțit nevoia să-l transmit. Na, îmi lăsați în comentarii dacă vreți. Hai să vedem mai departe ce mesaje mai avem pentru voi. Și la Capricorn a ieșit, insistă să se repete anumite cărți. De-aia zic că probabil aveți voi planete în Capricorn sau, nu știu, Saturn, cumva puternic pe harta voastră natală. Avem prințesa, poți să fii propriul, tu poți să fii propriul cavaler, adică e ca și cum aici nimeni și nimic din exterior nu te poate salva, doar tu ești cel care decide să, dacă vrea să se salveze, neașteptând niciun prinț care să vină să o salveze dintr-o anumită situație. Nu știu dacă are legătură cu anturajele, nu știu dacă are legătură cu familia, dacă are legătură cu copiii, dacă are legătură cu scuzele, nu știu cu ce are legătură, voi știți. Indiferent în ce turn cumva de filde te simți în care te-ai retras și aștepți, lasă că, nu știu, aștept să văd cine e prietenul meu, de exemplu, aștept să văd cine mă salvează, nu sta și aștepta, pentru că probabil, acum tu ai asul de spade aici, această persoană are spada în mână, da. E ca și cum doar tu ai puterea de decizie să rezolvi situația asta, care o fi ea. Riscă-te. Avem și nebunul care vine cu risc, avem și mesajul riscă-te. Riscă-te să fii tu cel care își salvează pielea, își salvează, se salvează din această situație. Are legătură cu anturajele astea. Eu cred că ar trebui să rupe anumite legături cu cineva anume. Gândește înainte de a judeca. Vezi, simt că are legătură cu anturajele, pentru că aici, cum am zis la început, tu ești în acest moment implicat în anturajele astea sau în bârfă sau în ce-o fi, în falsitate și așa mai departe. Prin comportamentul pe care tu l-ai avut în trecut. Și de-aia aici ultimul mesaj e: gândește înainte de a fi judecat. Judecă-i doar pe cei care cu adevărat se comportă cum te-ai comportat tu în trecut. De ce nu? Poate să fie un alt mesaj. Da, interesant. Ai toate răspunsurile și acest mesaj a ieșit la Capricorn. Tu deții toate răspunsurile, tu știi foarte bine. Asul de spade mi-arată că ai claritate mentală, mi-arată că tu știi care e soluția, mi-arată că aceste cărți mi-arată că ești inteligent, că ești puternic. Nu pot să zic altceva. Foarte interesantă etalarea voastră și foarte amestecată de mesaje. Nu este o poveste de la cap la coadă, aș spune. Însă tu deții toate răspunsurile. Degeaba cauți alte... Aici tot o călătorie avem, sau mă rog, o persoană care e într-un vapor să duce să exploreze alte teritorii. Nu e nevoie să pleci de acasă ca să rezolvi anumite lucruri. Nu e nevoie să te duci să mai explorezi sau să mai cauți alte răspunsuri în altă parte. Răspunsurile sunt deja aici. Le cunoști deja. Important e aici să iei decizia.
As de spade. Da, cam asta e, dragii mei, foarte interesant, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, vă aștept la comentarii. Ceau!